său și au avut mare succes pe piață pentru că au fost soliști, toți au fost buni. Deci, mă refer în sensul bun al cuvântului, toți s-au cântat frumos și bine. Ați fost voi, Dau, cine mai fost atunci? Simona Labiș, da. Florina Mureșan, Nicolae Cioancă. Da. Maria și Moldovan Maria și Maria Moldovan Creța. Și Maria Creța, da. Da. Și Valeruț Fedorca. Valeruț Fedorca, vioară. Vioară. Instrument. Frumos. Și de atunci ați rămas prietene. Am rămas prietene. Am lucrat împreună câțiva ani buni, până când străinătatea ne-a despărțit fiecare pe drumul ei. De tot n-ați uitat una de alta, văd că așa vă căutați când vă întâlniți. Da, vorbim când... la telefon. Să nu și tu când mergi în Germania, când vii acasă, să ne cauți, că... 100%. Noi tot aici suntem. La emisiune mai trebuia să participe și Mărioara Sigartău, dar din motivul că ea a fost plecată cu ansamblu cu Nuna Epesomeș în Spania, încă nu a ajuns acasă și pare rău că nu a fost. Poate ajunge pe la o jumate, o chemam în studio. Frumos, așa, prietenia. Mariana, tu între timp de la primul album comun, ai avut un album de pricesne. Am avut un album de pricesne și unul de colinde. De colinde. Și muzica populară? Muzica populară nu a reușit să mai editez nimic, deși am piese. Până nu le reușesc să le scot pe piață... Facem bani în Germania și scoatem un album? Sau? Nu. Banii necesari în altă parte. În altă parte. Albumul mai lăsăm. Nu să vină anul ăsta. Nu, dar într-un an, 2, 3, cam, trebuie cam 2 ani, cam așa sper. Să nu lași, să nu le imprimi, pentru că e important. E păcat. Voi sunteți o generație de interpreți care ați fost uniți între voi. Spre deosebire de tinerii care vin din urmă. Eu da, așa vă da. Văd, mai uniți. Mai, da, ați fost mai prieteni între voi. Da, am fost mai prieteni, o parte dintre noi. O parte. Cred că cel puțin cei care spuneți că ați fost pe da, acel da. CD. De casete era atunci. Casete erau. Frumos. Pentru că doamna Anastasia îmi spunea că a venit în premieră pentru noi cu un costum. Vă rog să-mi spuneți câteva cuvinte despre costumul care l-ați adus. Să facem și noi în exclusivitate. În exclusivitate. Păi uite, pânzături, zadii, cum să zic, cept, pole, năframă, toate le-am luat ca să fie un costum foarte vechi, de la Zagra, de la o femeie l-am luat, care mi-e foarte drag. Cei mai vechi îmi place cel mai mult, hainele vechi. Dar cum ați ajuns la femeia aia? Vă căutați? Am avut ceva de cusut acolo, m-am dus eu și am cătat prin sat ceva haine și numai astea mi-a plăcut. Am vrut să cumpăr ceva mai vechi, am găsit, dar mai noi, mai n-ai luat. Cam cât timp v-a spus că are cam așa? Păi, orice caz, de la o bunica, bunica ei, cam, nu știu cât să aibă, 80 de ani, e foarte veche, foarte veche, dar mi-s dragi, dar și zadile, să vede că sunt vechi toate, astea sunt. Cu cât sunt mai vechi, atât sunt mai frumoase, da, cele din ziua dragi, de astăzi sunt mai, mai făcute așa, mai pe fuga. Trebuie alo! Să... Alo! Bună seara! Alo, bună seara, domnul Meluci! Doamnei Tudorica Brumă și invitațiilor ei. Mă numesc Gabi Vrânțean. Bună seara, Gabi! Bună seara și bine ai venit la emisiune și bine ai venit pe pământul nostru, drag. Altfel nu se poate spune și aș dori în această seară să-ți doresc multă sănătate, mai bine. Mulțumesc, și, la fel îți doresc și eu. Și aș dori ca toate melodiile din această seară să îi le adresez pentru soțul meu, pentru Tudor, pentru că luna asta este ziua lui, iar în 15 a fost ziua lui Florin, fostul tău coleg. Da. Și la sfârșitul lunii este ziua lui Bebe. Toate cântecele da, noastre. Toate cântecele și la fel, eu îți doresc numai sănătate și inimă bună. Toate cântecele noastre să fie pentru dumneavoastră și pentru da. Cine vă este drag dumneavoastră. Da, da. Și numai bine, Tudorica, și sănătate și numai bine. Mulțumesc frumos, mulțumesc și frumos. Inimă bună, inimă bună, te rog. Și mie îmi place când mă întâlnesc cu oameni care mă iubesc da. Și țin la mine. Da, da. Și îi stimez și am un respect foarte mare da, pentru da, da. Ei. Numai bine și... Încă o dată, iarăși, eu nu doresc decât sănătate și inima bună și să mai se întoarcă și roata asta și pentru alții.
Așa este. Să dea Dumnezeu. Da? Să dea Dumnezeu. Numai bine, v-am pupat. Sănătate. Bine. O seară frumoasă, numai bine. Roata ar trebui să se mai întoarcă și spre noi. Nu? Măi, Menuță, eu știu vorbă că lasă că a venit roata aia să întoarce, dar eu nu știu, dacă aș prinde roata aceea, atât aș întoarce eu către mine. Cred că tot ai rupt eu. Că... Lasă curea și iar nu arată. Știu, aș mai pune-o pe o pauză să stai și la mine cu un pic de noroc, cu un strop măcar un pic. Cred că cântecul cu mama, foarte frumos făcut, acolo îți chiar îți pui viața ta în el. Da, v-am spus, cu ajutorul lui domnul Sandu Pugna am imprimat și aceste două piese și orchestra a fost... condus de domnul Angel Urs, care m-a ajutat foarte mult și mulțumesc pe această cale și sper să în continuare și următoarele tot cu orchestra Dor Românesc să le imprim. Alo? Alo? Bună seara! Bună seara! Dumneavoastră și invitatelor dumneavoastră. Bună seara! La Mariana, la Tudorica, la doamna de lângă dumneavoastră, toate cele bune. Da. Cred că și Dorica mă recunoaște. Da, vă știu, doamna Luci. Două minute vă dăm la telefon, după care intră publicitatea. Vă ascultăm. Le doresc numai bine la toate trei, deși pe doamna nu o cunosc, numai așa de la televizor. Corect. Vreau ca cântecele din seara asta să le dedic pentru surorile mele de la Sărățel și pentru șefa bucătăreasă de la restaurantul Enjoy. Așa să fie, toate cântecele noastre. Venuța. Pentru toată lumea venim, care vă e dragă dumneavoastră. Acum mergem un pic la restaurant să plătească doamna, că a făcut publicitate. Au fost și patrona noastră, și dedicăm din suflet aceste cântece. Toate cântecele pentru mulțumim doamne, pentru Venuța. Telefon. O seară bună. O seară bună, numai bine. Pentru toți telespectatorii cântă Mariana Condrea, Ce te rași cu arcul tău, Haiba de la noi de mas, dedicațiile după publicitate, Mariana, rămâneți alături de noi, urmează cântecele, după care, tu anunți acum, spune, după care publicitate, Năstasia. Publicitate după care, după cântecul Marianei. Bun, așa.